Bun, deci deși ziceam eu că nu mai fac nimic pe la ceasul ăsta, până la urmă tot am ajuns să fac ceva. Adică l-am făcut să ia ora la fiecare secundă, adică ceasul. Și dacă apăs eu pe butonașul ăsta cumva, da, am fundalul ăsta foarte puternic și mă cam deranjează. Schimbă culoarea. Asta e cea mai neutru, e un gri. Asta e roșu, verde, bleu, mauve. Oricum e drăguță faza. Nu știu. Acum de ce chiar un ceas NTP? Să zic așa corect.